Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Haideți să vedem, am văzut că nu prea v-a plăcut Final Fantasy 3. Deși mie mi-a plăcut că m-am speriat la final, dar am zis haideți să facem Final Fantasy 4 pentru că este mult mai popular și haideți să dăm un next game. Night 1. Și ca să dau face game-ul, mi l-am făcut mai mic. Ok, eu știu să joc. Ok, deci în spate parcă dai lanterna. Ok. Aici. Ok, deci trebuie să apeși de două ori. Oh, ok. Nimeni. Sper să mai știu. Parcă în mijloc nu vine Foxy, decât poate noaptea a doua. No, trebuie să se oprească sunetul ăla ca să vină. E ora 12 și o să vă arăt, să vedeți unde am eu facecam-ul, acordat ora. Îl pun înapoi. Acum poate să vină Freddy oriunde, e random. Se auzea pe ceva. Știu că noaptea întâi este foarte ușoară, dar noaptea 2 este cea mai grea. Nu, parcă l-am văzut. Asta să nu uităm și aici totuși. Deschidem deja lumina, cât de așa nu o să vină acolo. În spate. Ok, hai să vedem aici. Nimeni. Bine, cam căștile ăștia. Cam mai bine. Haide. Nimeni. Hai că mă și nici loc ca să nu vină, Doamne, ferește. Că nu vreau să-mi trag vreo sperietură. Nu e. Nu, tot se plimbă pe aici, în frate. Și cum o să... Oh, merge bine. Se poate să vină? Nu. Că sunt de chestie. Aici. Mă pregăteam să fiu așa speriat. E sigur aici atunci? Ia. Mam. Ce emoții am. Să mă și la Foxy, deși știu că nu vine. Deci a venit Foxy. Și tare că la final. De așa eu am demo, dar o să-mi mireau de pe aptoide. Dar mi-a fost lene. De așa. Cred că totul. A, l-am auzit. Mamă, nu l-am văzut deloc pe Fred. Nu e bine. De acum o să vină. Nu uite și în mijloc. Că acum vine. De obicei, la noaptea 2 mor pe la ora 5. La noaptea 2 am zis. Pentru că vine unul mov să te ia. Nu prea mai știu cum îl cheamă. Nu prea pot să vorbesc la jocuri de horror. Au pași. Frate, yes, acum e în partea alta, acum e în partea alta. Pa, nu e. Urăsc, urăsc, urăsc chestia asta. Continuă, night one. O să mai încercăm o dată. Deci când aud pași, oameni buni, când auziți pași, nu trebuie să mergeți.
Un parcel, da. O, așa cum e de la capăt, și ai șanse să-l vezi pe Freddy. Dacă-l vezi o secundă, deja închizi ușa. Și așa poți să câștigi. Dar asta e inventat de mine. Știți? Da. Ba închizi repede ușa și șansă să nu. Ok, așteptăm să se termine clopotul. Sper că auziți și voi clopotul. Adică știți că este o su sunt niște sunete. Sper să fie. Nu știu ce să mai postez, sunt din ce în ce mai puține jocuri mișto pe telefon și v-am zis că trebuie să trec și eu la altceva, cum ar fi să trec la niște game-uri serioase. Survival. Uleu. Mi-am tras din greșeală datele. Hamă! Nu e? Frate, dacă eu aș fi copilul ăsta, în locul lui, aș fi stat în pat. Sau, frate, ba nu, ba nu, greșesc eu, că poate sub pat. Poate sub pat aș putea să stau. Și să fac așa cu lanterna, să, frate, să încerc să aprind becul. Ia uitați-l acolo. Uitați-l acolo, de mi-e schemul. Frate, nu vreau să-l țin acolo. O, nu. În momentul ăștia mor. E random, frate, când vine. Adică poți să închizi ușa și după aia să-l găsești acolo. Și zici, what the fuck? Nu e. Trebuie să... Deci după ora 3 sau 4 să fii atent. Că de atunci pierzi timp. Hai să căutăm și la Foxy, frate, n-am căutat la Foxy. Nu. Acum mi se pare că vine. Cu cât stai mai mult așa, cu atâta îl găsești mai... L-am auzit. Aici. I-am auzit cum s-a mișcat. O las în 3, 2, 1. După aia nu mai trebuie să deschid lumina. Mă și în spate, sigur am 1. Semna că nu era. Ora 3 trebuie să aud acum. M-a riscat. Doamne. Aici. Aaaa, nu e bine. E foarte bine. Da, acum, deci de la ora 3 noaptea 1 vin când ne apar chestiile alea. Hai, mă. Nu e. Și acum parcă... Hai să vedem dacă nu e random. Dacă aici, acum au niște pași. Muzi pași. Și acum ce ar trebui? Acum să fie aici la ora 4? Parcă am auzit niște pași. O să las un pic închisă ușa ca să nu... Să nu fac... Nu! Deci la ora 4... Aceeași chestie! Am filmat de două ori videoclipul. Zici că am făcut... Doamne! Deci la ora 4 fix e acolo. Se pare că nu e random. Poți să înveți unde e, frate. Și cam atât pentru acest episod. A fost un videoclip. Ok, e de 10 minute. Și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!